Îl cheamă Andrei, deși în ultimele luni n-a mai rostit nimeni numele lui. Când ești singur, numele devine doar o amintire, un ecou care se pierde în gol. Orașul în care trăiește e gol, dar nu mort. Bucureștiul, odinioară aglomerat, plin de claxoane și strigăte, e acum un muzeu în aer liber. Mașinile zac cu ușile deschise acoperite de praf. Tramvaiele sunt ruginite, rămase blocate pe linii ca niște animale împietrite. Ferestrele blocurilor sunt ochii goi care nu mai privesc pe nimeni. Andrei își începe fiecare zi la fel. Rutina e singura care îl ține întreg. Dimineața se trezește pe o saltea veche trasă într-un colț al gării Obor, unde și-a făcut adăpost. Acolo are conserve, câteva pături, o lanternă și un rucsac pe care îl verifică mereu. Primul lucru, apa. Urcă scările spre acoperișuri și verifică rezervoarele de ploaie. Umple sticle câte mai găsește. Câteodată apa e tulbuie și atunci folosește bucăți de material pentru a o filtra. Bea puțin cu înghițituri mici ca să nu-i se pară că se termină repede. Apoi caută mâncare. Magazinele sunt aproape goale, dar din când în când găsește câte o conservă rătăcită sub rafturi, un pachet de biscuiți uscați, o cutie de mazăre. Fiecare descoperire e o victorie. După prânz iese pe străzi, nu pentru că ar avea unde să meargă, ci pentru că are nevoie să simtă că orașul încă mai respiră. Se plimbă pe bulevarde pustii, unde asfaltul e crăpat și buruienile cresc prin fisuri. Din când în când vede câte un câine, oinar, slab, care îl privește de la distanță și apoi dispare. Uneori găsește grafiti vechi pe pereți, mesaje scrise în grabă înainte de cădere. Ne vedem în altă parte, rezistați, nu renunțați. Seara se întoarce la gară, aprinde un foc mic din lemne strânse de prin curți. Încălzește apă, fierbe paste tari ca piatra sau desface câte o conservă. Mănâncă încet în liniște. În jur se aude doar vântul care fluieră printre șinele ruginite. Dar cel mai important obiect al lui Andrei e telefonul. Îl ține într-o cutie de metal învelit într-o eșarfă ca pe o comoară. Îl încarcă rar cu o baterie externă pe care o păstrează ca pe aur. Nu pentru apeluri, semnal nu mai există, nu pentru internet, internetul e mort, ci pentru lumina ecranului, pentru muzica din memorie și pentru fotografiile cu Mara. Mara, numele îi răscolește mereu stomacul. Înainte de cădere, râdea scurt, tăios și cânta un cântecel din 7 note când se stingea curentul, ca să nu simțim întunericul, spunea. Ultima oară când au fost împreună, Mara a plecat să caute medicamente. Nu s-a mai întors. A lăsat doar un bilet pe frigider. Andrei citește biletul aproape în fiecare seară. Hârtia e deja moale la colțuri, aproape că se rupe. Îl țin în portofel ca pe o rugăciune. Când nu mai rezistă singurătății, aprinde telefonul. Privește pozele cu Mara, ascultă melodia ei preferată și stă cu ecranul aprins lângă el, ca și cum lumina aceea ar fi un alt suflet în încăpere. Apoi îl închide repede, de teamă să nu consume bateria. Știe că odată ce bateria moare, moare și legătura lui cu lumea de dinainte. În fiecare dimineață, înainte să plece după apă, Andrei șoptește singur, încă o zi, și pornește. Dar, în adâncul lui, simte că ceva se apropie, o schimbare, o ușă care va fi deschisă și, deși nu știe, ziua când va apăsa din nou butonul telefonului nu e departe. Andrei a învățat să se teamă de liniște. Tăcerea completă nu înseamnă pace. Înseamnă că nimic nu se mai mișcă, nimic nu mai respiră, nimic nu mai există. De aceea, noaptea adorme greu. Se culcă pe spate, cu ochii ațintiți spre acoperișul gării și așteaptă să audă măcar un zgomot, o vrabie, vântul, scârțâitul vreunei uși lăsate deschise. Dacă e liniște deplină, își pune telefonul lângă el și apasă butonul doar pentru câteva secunde. Lumina mică a ecranului îi alungă spaima. De multe ori se întreabă dacă nu cumva a înnebunit. Îi pare că vede siluete pe stradă, umbre care se mișcă prea repede după colțuri. Într-o noapte, i s-a părut că aude râsul scurt al Marei chiar în spatele lui. A sărit cu inima gata să-i sară din piept
dar n-a fost nimeni, doar vântul printre geamuri sparte. Totuși, în adâncul lui, și-ar fi dorit ca iluzia să fie adevărată. Își face mici ritualuri pentru a-și păstra mintea întreagă. Notează pe caiete zilele care trec, deși nu mai știe sigur ce dată este. Desenează pe pereți forme ciudate, hărți ale cartierelor prin care a trecut. Uneori vorbește cu pozele din telefon, ca și cum Mara ar fi încă acolo, gata să-i răspundă. Astăzi am găsit 2 conserve de fasole, Mara, îi spune. Nu ți-ar fi plăcut? Tu urai fasolea. Eu, acum, aș mânca oricât. Și apoi râde singur, un râs scurt, stins imediat de tăcere. Într-o după-amiază a stat pe un bloc și a privit Bucureștiul de sus. Părea un oraș înghițit de natură. Copacii crescuseră printre betoane, iar iarba pătrunsese pe bulevarde. A zărit un banner vechi aproape desprins pe care scria "Deschidem mâine" și s-a întrebat cine, pentru cine. Noaptea visează ciudat. O visează pe Mara lângă el, fredonând cântecul celor 7 note. Uneori cântecul îi se amestecă în vise cu zgomotul ploii și se trezește ud de transpirație, crezând că a auzit ceva real. Telefonul e tot mai des în mintea lui. Știe că n-ar trebui să-l aprindă, dar tentația e uriașă. De câteva ori l-a scos din cutie și a apăsat butonul să-l lase să pornească de tot. Doar să vadă sigla care se aprinde. Apoi l-a închis repede. E ca și cum ar ține în mână o bucată din trecut, dar și o poartă spre ceva necunoscut. Îi e teamă. Pentru că dacă într-o zi telefonul chiar va primi un semnal, asta înseamnă 2 lucruri. Fie nu e singur, fie ceea ce mai există acolo, undeva, nu e prietenos. În fiecare dimineață își repetă același lucru. Încă o zi, doar încă o zi. Apoi își umple sticlele cu apă, își strânge conservele și se întoarce în gara lui pustie. Dar în adâncul inimii știe, singurătatea nu poate dura la nesfârșit. O ușă urmează să se deschidă. O voce urmează să-l cheme. Și atunci, rutina lui liniștită, zilele lui egale, vor lua sfârșit. Andrei a învățat să-și împartă ziua în sarcini mici. Dacă stă pe loc prea mult, mintea îi se risipește. Așa că își face planuri simple. Astăzi caut apă, mâine merg în piața Obor, poi mâine verific blocurile de pe Ștefan cel Mare, nu pentru că ar mai fi ceva nou de găsit, ci pentru că fiecare drum îi dă iluzia că are o misiune. Uneori explorează apartamentele abandonate, intră încet ca și cum proprietarii s-ar putea întoarce în orice clipă, pe mese mai găsește farfurii nespălate, căni cu cafea uscată, cărți lăsate deschise la jumătatea paginii. Într-un sertar a găsit odată un jurnal de copil, plin cu desene colorate. L-a luat cu el și l-a citit ca pe un roman. În alte apartamente găsește doar praf și haine aruncate. Totul e un muzeu al unui oraș care a adormit brusc, fără să-și ia la revedere. Pe străzi, liniștea e spartă doar de vânt și de pașii lui. Din când în când, un afiș vechi flutură pe ziduri, promițând concerte sau reduceri la supermarketuri care nu mai există. Un panou luminos încă pâlpâie, aruncând umbre bizare noaptea. Andrei îl privește și își spune că poate orașul nu e chiar mort, ci doar adoarme, ca un animal rănit. De câteva ori a ieșit la marginea Bucureștiului. Acolo natura înghite asfaltul, iarba crește pe drumurile naționale, copacii se înfig prin trotuare. Într-o zi a văzut un cal singuratic, rătăcind prin câmp. L-a privit minute întregi. I-a fost teamă să se apropie, să nu-l piardă, să nu fugă. Animalele au început să-și ia înapoi lumea, iar el nu știe dacă să se bucure sau să se teamă. Dar cel mai greu îi este seara. Când soarele coboară după clădirile gri și umbrele se lungesc, Andrei știe că vine timpul fricii. În întuneric, mintea îi joacă feste. Aude pași, voci, șoapte. Odată a jurat că a văzut o lumină la o fereastră, dar când s-a apropiat, era doar reflexia lunii pe un ciop de sticlă. Ca să lupte cu tăcerea, vorbește singur, povestește cu voce tare ce face.
Acum încălzesc apa, acum spăl cana asta, acum pun lemnele. Își face propriul comentariu ca și cum ar fi actor într-un film pe care nu-l mai privește nimeni. Din când în când visează cu ochii deschiși. Își imaginează cum ar fi dacă dintr-un colț al străzii ar apărea Mara, cu părul prins la spate, pupașii ei grăbiți. Cum ar râde și l-ar certa că stă mereu cu gândurile în altă parte. Își închipuie că ar merge împreună la un supermarket și-ar umple coșul cu mâncare și ar ajunge acasă cu brațele pline. Sunt vise mici, dar îl țin viu. Telefonul e mereu lângă el. Câteodată îl scoate doar să-l privească. Îl atinge ca pe un animal adormit. Se întreabă dacă într-o zi va suna. Și dacă va suna, cine va fi la capătul celălalt? O altă persoană? O voce necunoscută? Sau doar un ecou al trecutului? Andrei știe că nu poate amâna la nesfârșit. Într-o zi va trebui să apese butonul. Într-o zi, lumina mică a ecranului îi va aduce fie salvarea, fie sfârșitul. Deocamdată însă își spune din nou, cu aceeași voce stinsă, încă o zi. Și merge mai departe prin orașul pustiu, fără să știe că urmează să primească primul mesaj. Acesta este primul episod din povestea lui Andrei. Dacă vrei să descoperi ce s-a întâmplat în continuare, un like, subscribe și coment ne-ar ajuta foarte mult în a continua această călătorie împreună.